Recunosc că am băut, dar recunosc că eu am... Doamne ajută că mă ajutați și o să fac treaba asta. Și eu veneam și cineva din dreapta trebuia să-mi dea. Și cineva, domnului polițist, a spus da. Mă mulțumesc că spuneți treaba asta. Asta e toată treaba. Bărbatul era atât de beat încât conducea în zigzag. Mergea așa, pe 7 cărări cu mașina. Era băut bine de tot, că a lovit prima mașină și de atunci mi-a dat seama că este sub influența băuturilor alcoolice. Omul a anunțat poliția, care l-a prins în scurt timp pe o stradă din cartierul Colentina. Până să fie oprit însă, șoferul bețiv a lovit alte 4 mașini. Eu am avut probleme cu AHA, în sfârșit mă duc acasă. Eu sunt într-o dantură, am acte în care mi s-a făcut trebuie să beți alcool dacă aveți probleme cu dantura? Vă durau dinții? Probabil că da, dar nu asta e problema. Dentistul v-a îmbătat înainte să facă lucrarea? Nu agrez întrebarea. Cum șoferul a refuzat să sufle în etilotest, polițiștii l-au dus la INML pentru recoltarea probelor de sânge, iar pentru conducere sub influența alcoolului se va alege cu dosar penal.